I don't need this shit. Oh, fuck. Oh, shit. I hate gravity. Shit. Damn. What the fuck? Bullshit. Shit. This shit. No. Shit, damn. Motherfucker. Radar traversat la roșu. Încălcat reguli circulației. Apostolul Evanghelio, Teletopia, Evangelion, Ecumenică din Lui Hristos, Baptismul și Apostolul al Patrului Când ți-o dau una peste pantaloni, Vă rugăm frumos, coborâți din imbobi. De ce vreți să ne loviți? Lasă-mă așa. Vă este rușine, doamnă, de situație? absolut deloc, pentru că nu sunt vinovat. Te rog foarte mult ca să nu ai... Își cer daune. Ne amenințați? Nu te ameninți, nu fi nesimțit. Cât doriți daune? Și pentru ce anume? Doriți să suflați în epilogie? Imediat Sau mai exact spuneți-mi, suflați sau nu suflați ca să știu? Imediat îl suflu. Că n-am ce să vă spun. Ați consumat băuturi alcoolice? Ce ați consumat? Ești chiar nesimțit. Da. Ați recunoscut că ați consumat. Ce anume? Ești nesimțit când îmi spui mie așa ceva. Nu vă răspunde nimeni la telefon? Ce se întâmplă, domnule judecător? Am impresia că merge cum folosești așa când mergi peste tot și îți ține, nu? Nu îți ține. Nu ține, băiete. În urma impactului, șoferul s-a ales cu o contuzie a craniului, deși buna dispoziție nu și-a pierdut-o. Dar de unde ești? La protă, mă! Stai, dacă chif jos, mă răscă. Omule, așa, hai să așa e. Am mers, s-o vârt unul înaintea mea, înțelegi? Și că l-am pălit odată, o chicat, вообще mort. Tu ați arătat să la protă, mă? N-a să arăți niciodată. Înțelegi, eu mă țin tare cât mă țin tare, dar eu îmi pierd cunoștința și... Caroci... Șoferul mașinii lovite susține că Citroenul avea viteză mare. Avea viteză mare. Хочу тебя обнять, а ты все тянешь танцевать. Așa e, normal așa e. Ori te așezi, ori nu te așezi. Mă așez. Hai, așa e. Închide ușa. Zi-mi ce s-a întâmplat. Închide ușa că nu e fric. Ok, haideți. Jurnalul tău, nu-i place. Cum s-a întâmplat accident? Ce ai pățit? Cum și-am pățit? Am băut o bere de dimineață. Da? Și da. Am înțeles, continuă. Și să continuu. Ai băut o bere și Da. la bere până la accident? Până la accident am intrat într-o poliție rutieră. Ascultă. Dar crezi că cine e vinovat? Eu. Recunosc. Normal, da. Fără nicio problemă. Cum ți cheamă? Victoria îmi spune, dar ție? Nu-i tot. Vica. Sunt tare de cunoștință. Și Da, ai băut? muzica? Ba da, dar vreau Și normal că am vreau să băut. mai vorbesc cu tine. Eu beau Vreau că să știu cât ai băut. de ieri e ziua mea. Am avut 29 de ani ieri. Și nu m-a felicitat nicio...
Din cauza asta te-ai îmbătat. Scoate eu la mine mașină să fac ce vreau eu. Hai. Mai evitați. Будет Машенька моя. Mie ne place jurnalul TV, a? Și n-ați microfonul ție. Хороша Маша, Маша, на загляденье хороша, лицо, фигурка и душа. Маша, Маша. Dar tu filmega, știi? Lasă filmega. Un accident care părea banal la prima vedere s-a dovedit a fi o adevărată surpriză pentru polițiști. Un șofer a intrat cu mașina sa în gardul unei case de pe strada Torcători și era cât pe ce să rupă și o țeavă de gaze. Surpriza a venit în momentul în care a trebuit să sufle în alcool test și polițiștii au descoperit că era beat criță. Luați dumneavoastră, mă știu că... Luați dumneavoastră, mă știu că este al dumneavoastră. Mergeți pe stradă, filmați și aveți de filmat, nu veniți pe capul meu aceea. Sunt eu destul de supărat. De ce sunteți supărat? Pentru că sunt supărat. Alcoolemia a fost de 1,92 alcool pur în aerul expirat. A declarat că a consumat o bere la prânz. Cred că ar trebui să fie în comă. Știți că ați lovit o mașină? N-am lovit Ați consumat ceva băuturi? Nu, nu. Da, de ce aveți pete de ulei pe cămașă? Am mâncat. Am mâncat foarte gras, că e nuntă al vărul meu. Și v-ați spătat-o, scăpa mâncarea. Da, au avut o mâncare foarte bogată, foarte... Păi, dar la mașină am văzut că sunt toate cauciucurile sparte. Ce la care mașină? A dumneavoastră. Dar cu ce mașină am venit eu? Ce se întâmplă? Să vă spun sincer. Ce se întâmplă în România? Cu ce? Depinde cu ce vă referiți. Păi nu știu, până la urmă, vă rog frumos, stați un pic să rezolvăm. Păi ce se întâmplă? Sunteți reporteri adevărați? Dar spuneți, în legătură cu ce... Păi de ce nu filmați politicienii? Ne filmați pe noi? Cum să nu filmăm? Nu vi rușine. Dar chiar... Nu, deci vă ocupați de cazuri, chiar sunt niște cazuri care chiar am fost la urgențe, ne-am ocupat de alea și până la urmă ocupați-vă de crețul. Și am terminat tot. Mulțumim frumos! Bine?